Credeți că e piatră? Nu. Aceasta este soluția ideală de parchet laminat cu aspect de piatră pentru cei care își doresc astfel de pardoseală, dar să nu fie rece. În showroom-ul nostru avem o gamă largă de acest tip de laminat. Vizual nu veți simți diferența față de piatra naturală. În plus, spre deosebire de gresie, laminatul este un material cald, astfel încât vă va face plăcere să mergeți desculță pe el. În colecția Stonex avem o varietate mare de modele. Aceste podele au rezistență la uzură de clasa 33 și pot fi instalate în orice încăpere. De asemenea, parchetul laminat are o bună protecție împotriva umezelei cu rezistență la umiditate de 48 de ore. Acoperirea este disponibilă atât cu sistem de asamblare tip click, cât și cu adeziv și vine cu o izolație fonică integrată. Dacă vă doriți pardoseală caldă, elegantă, cu aspect de marmură, piatră, beton, alegeți colecția de laminat Stonex. Producătorul, compania Flurpan, oferă o garanție de 25 de ani pentru acoperire la instalarea în condiții de casă. Vă invităm să ne vizitați showroom-ul nostru și să simțiți calitatea și autenticitatea acestor acoperiri.